manuscris antic, de origine necunoscută, a fost descifrat de cercetători. Conține o singură frază tulburătoare: cerul se va rupe și lumina va cădea. Arheologii sunt șocați de un desen alăturat. Două siluete fixează o ruptură luminoasă în întuneric. Descriere detaliată a unui fenomen inexplicabil. Investigațiile au scos la iveală un detaliu și mai bizar. Aceleași simboluri apar gravate pe pereții peșterilor aflate pe continente diferite. Semn că mesajul ar putea fi mult mai vechi și răspândit decât se credea. Legenda locală vorbește despre lumi care se suprapun, despre lumini orbitoare apărute din senin și despre oameni dispăruți fără urmă în acele locuri. Experții sunt împărțiți. Unii spun că e o avertizare despre un cataclism cosmic uitat de istorie. Alții vorbesc despre o profeție încă neînțeleasă. Ce ascunde acest mesaj? O simplă coincidență stranie sau o piesă lipsă dintr-un puzzle care ne-ar putea schimba complet trecutul și viitorul?